întărâim acest program special să vă mulțumim pentru tot. Vă urăm o audiție plăcută și ne vedem data viitoare. Uite câtă lume mă Kamikaze mână sticky. Na na na, tu mă date la New York. Na na na, să face talentare primi. Na na na. Out of control and it before they owe to we throwing this money on hoes. Some say ballin', I kick those on the line like hoes on the line. Got many hoes on the line. Filled on the table, we gon' get through the time. We gon' get through the times. We gon' get through the. Tu mă doamne la LA, tu mă doamne la Chicago. Să merg la furat cu un mexican în Gardo. Pe mustață mică.